Bine ați venit în călătoria noastră pe străzile străvechi și în poveștile atemporale ale Ierusalimului, capitala eternă a Israelului. Astăzi ne îmbarcăm în explorarea unui oraș, pe cât de complex, pe atât de captivant, un loc în care istoria și modernitatea se împletesc. Ierusalim, un oraș încărcat de istorie și semnificație spirituală, este situat în Orientul Mijlociu, cuibărit în munții Iudeii, între Marea Mediterană și Marea Moartă, fiind unul dintre cele mai vechi orașe din lume. Originele sale datează de la începutul epocii bronzului, în jurul anului 3000 înainte de Hristos. De-a lungul milenilor, Ierusalimul a fost un punct focal de importanță religioasă și politică, servind ca un loc sacru pentru iudaism, creștinism și islam. Poziția sa geografică la răscrucea rutelor comerciale antice și trecutul său plin de istorie contribuie la farmecul de durată și identitatea complexă a Ierusalimului. Imaginați-vă că vă plimbați pe străduțele înguste ale unui oraș care a fost martor la ridicarea și căderea imperiilor, a ascultat rugăciunile a miliarde de oameni și reprezintă o mărturie a spiritului neobosit al umanității. Acesta este Ierusalimul, un mozaic de culturi, credințe și istorii. În timp ce navigați pe străzile sale labirintice, pietrele antice de sub picioarele dumneavoastră șoptesc povești despre regi și profeți, despre bătălii și miracole. Mirosul de tămâie din bisericile vechi de secole se amestecă cu aroma mirodenilor din piețele pline de viață, creând o tapiserie senzorială care reflectă bogata moștenire a orașului. Aici ecourile imnurilor ebraice, chemarea la rugăciune din minarete și sunetul clopotelor bisericilor se armonizează într-o simfonie unică de devoțiune. Fiecare colț al Ierusalimului spune o poveste. De la zidul de vest, unde evreii din întreaga lume vin să se roage, până la Biserica Sfântului Mormânt, venerată de creștini ca fiind locul unde a avut loc crucificarea și învierea Domnului Isus, și Moscheea Al-Aqsa, un loc cu o semnificație profundă pentru musulmani. Zidurile și porțile Ierusalimului, cartierele sale vechi și locurile sacre, toate contribuie la un muzeu viu care a rezistat de-a lungul timpului, întruchipând inima spirituală și istorică a celor trei mari religii monoteiste ale lumii. Povestea Ierusalimului este una a rezistenței și a respectului, un oraș cucerit de peste 40 de ori, dar care a rămas puternic de-a lungul timpului. Această metropolă antică a fost inima vieții și dorinții evreiești timp de peste 3000 de ani. Un loc în care templul a fost odată epicentrul cultului și al identității evreiești. Pentru creștini, Ierusalimul este legământul credinței lor. Este locul unde Mântuitorul Iisus a predicat, a fost răstignit și a înviat, ceea ce îl marchează ca un loc central al pelerinajului și devoțiunii creștine. Biserica Sfântului Mormânt, construită pe locurile Golgotii și ale mormântului lui Isus, atrage milioane de credincioși în fiecare an, răsunând de secole de rugăciuni și imnuri. În islam, Ierusalimul are o semnificație profundă, fiind al treilea loc sfânt după Meca și Medina. Moscheea Al-Aqsa și Domul Stâncii, unde se crede că profetul Mahomed s-a înălțat la cer în timpul călătoriei de noapte, sunt esențiale pentru credință și istoria musulmană. De-a lungul istoriei sale îndelungate și tumultoase,
Ierusalimul a îndurat asedii, distrugii și reconstrucții, însă rămâne un simbol al rezistenței spirituale și al tenacității umane. Această tapiserie istorică, țesută cu fire de triumf și necaz, continuă să facă din Ierusalim un oraș de o importanță fără egal pentru milioane de oameni din întreaga lume. Pentru iubitorii de filme, dacă tot vorbim de istoria Ierusalimului, vă recomand să urmăriți Kingdom of Heaven, un film care este epic istoric din 2005, regizat și produs de Ridley Scott și scris de William Monahan. Filmul prezintă o distribuție impresionantă în cadrul căreia acțiunea se desfășoară în timpul cruciadelor și se concentrează în principal pe Balayan de Ibelin, care luptă pentru a apăra regatul cruciat al Ierusalimului de la sultanul Ayubid Saladin. Filmul a fost lansat pe 6 mai 2005 de 20th Century Fox și a primit recenzii mixte la lansarea sa în cinematografie. Cu toate acestea, pe 23 decembrie în anul 2005, Scott a lansat o versiune directorială pe care mulți critici au considerat-o versiunea definitivă a filmului Kingdom of Heaven. Este o poveste impresionantă despre cruciade, conflict și curaj, iar interpretarea lui Orlando Bloom în rolul lui Balian este memorabilă. Pe măsură ce discutăm tot mai multe despre acest oraș, descoperim că Ierusalimul este cel mai mare oraș al Israelului, nu doar ca mărime, ci și ca bogăție culturală pe care o oferă. Este un centru vibrant în care converg diverse tradiții și inovații moderne, creând un creuzet cultural dinamic. Bogatul peisaj artistic al orașului se reflectă în cele peste 70 de instituții dedicate predării artelor, de la muzică și dans la arte vizuale și teatru. Aceste instituții, inclusiv apreciata Academie de Arte și Design Bezalel și Academia de Muzică și Dans din Ierusalim, încurajează un mediu înfloritor pentru creativitate și învățare. Străzile Ierusalimului sunt pline de expresie culturală, de la piața animată Mahane Yehuda, unde artiștii stradali și artiștii locali își prezintă talentele, până la festivalul anual de film de la Ierusalim, care atrage cineaști și public din întreaga lume. Muzeile orașului, cum ar fi Muzeul Israelului și Yad Vashem, oferă o perspectivă profundă atât asupra istoriei antice, cât și asupra problemelor contemporane, îmbogățind înțelegerea vizitatorilor asupra narațiunii unice a Ierusalimului. Acest amestec de reverență istorică și efort artistic modern face din Ierusalim nu doar un oraș al trecutului, ci o metropolă vibrantă, în continuă evoluție, care își celebrează în fiecare zi patrimoniu cultural divers. De la zidul de vest, ultima rămășiță a celui de-al doilea templu și un loc sacru de rugăciune și reflecție evreiască, la Biserica Sfântului Mormânt, care marchează locul răstignirii, înmormântării și învierii Domnului Iisus Hristos. Și la Domul Stâncii, un sanctuar islamic uimitor despre care se crede că este locul unde profetul Mahomet s-a înălțat la cer. Ierusalimul este o destinație de pelerinaj pentru milioane de oameni. Fiecare dintre aceste locuri sacre are o semnificație spirituală profundă și atrage vizitatori din întreaga lume care caută să se conecteze cu cele mai profunde tradiții ale credinței lor.
Zidul de Vest, cunoscut și sub numele de Cotel, este un loc de devoțiune emoționantă, unde credincioșii înserează rugăciuni scrise în pietrele vechi, menținând o legătură directă cu moștenirea lor. Biserica Sfântului Mormânt, un labirint de capele și sanctuare, este venerată de creștini ca fiind cel mai important loc din creștinătate, unde aceștia refac ultimii pași al lui Isus de-a lungul Via Dolorosa. Domul Stâncii, cu domul său magnific de aur, nu este doar o minune arhitectuală, ci și un simbol central al credinței și istoriei islamice. Împreună aceste situri formează o triadă sacră, încapsulând esența spirituală a iudaismului, creștinismului și islamului în interiorul zidurilor Ierusalimului. Această convergență a locurilor sfinte favorizează o atmosferă unică de venerație și respect, făcând din Ierusalim un oraș ca niciun altul, unde istoria, credința și devotamentul se împletesc în mod palpabil. Dar Ierusalimul nu este doar despre trecut. Este o metropolă vie care respiră, în care istoria antică se întâlnește cu inovația modernă. Orașul găzduiește o scenă tehnologică vibrantă, adesea supranumită Silicon Valley, unde startup-urile și companiile de tehnologie prosperă, contribuind la reputația Israelului ca lider mondial în domeniul tehnologiei și al inovației. Piețele pline de viață ale Ierusalimului, cum ar fi emblematica piață Mahane Yehuda, pe care am pomenit-o mai devreme, sunt o dovadă a spiritului său plin de viață și a diversității culturale. Aici vizitatorii au pe tarabele lor de toate, de la produse proaspete și condimente până la produse artizanante, creând o experiență senzorială care captează esența Orientului Mijlociu. Peisajul culinar al Ierusalimului este la fel de dinamic, oferind o fuziune a aromelor tradiționale din Orientul Mijlociu cu bucătăria globală. Bucătarii renumiți și restaurantele locale deopotrivă se inspiră din bogata tapiserie de culturi a orașului, servind mâncăruri care variază de la clasicul hummus și falafel până la creații culinare contemporane. În plus, viața de noapte, scena artistică și festivalurilor culturale din Ierusalim asigură că orașul pulsează de energie și noapte. Juxtapunerea reperelor antice și a dezvoltărilor din ultima oră face din Ierusalim o metropolă unică, unde ecourile istoriei se armonizează cu ritmurile vieții moderne. Adevărata esența orașului constă în oamenii săi. Cu o populație de peste 800.000 de locuitori, Ierusalimul este o tapiserie de povești, fiecare fir reprezentând o viață trăită în umbra istoriei, în timp ce privește cu nerăbdare spre viitor. Locuitorii Ierusalimului sunt un mozaic divers, cuprinzând evrei, musulmani, creștini și alții, fiecare contribuind la țesătura culturală și socială unică a orașului. Această diversitate este reflectată în cartierele orașului, unde vechiul și modernul coexistă armonios. De la comunitățile evreiești ultraortodoxe din Mea Shearim, la cartierele arabe vibrante din Ierusalimul de Est și la cartierele cosmopolite, precum Talpiot și colonia germană, orașul prosperă datorită identității sale multiculturale. Locuitorii Ierusalimului sunt conectați parcă de o legătură comună cu moștenirea spirituală profundă a orașului și de un spirit de rezistență care
i-a făcut să treacă prin secole de conflicte și coexistență. Acest amestec de tradiție străveche și dinamism contemporan este evident în viața de zi cu zi, de la piețele și cafenelele pline de viață până la instituțiile academice și întreprinderile de înaltă tehnologie. Oamenii sunt cei care insuflă Ierusalimul energia sa vibrantă, într-o istorie vie și în același timp forjând căi spre un viitor plin de speranță și inclusiv. Ierusalimul, un oraș încărcat de istorie și mister, este o comoară de fapte mai puțin cunoscute, care dezvăluie personalitatea sa cu multiple fațete. Iată câteva curiozități intrigante care v-ar putea surprinde. Ierusalimul este cunoscut sub diverse nume, fiecare reflectând un aspect diferit al identității sale. Este numit Al-Quds în arabă, care înseamnă Sfântul, și Ierușalaim în ebraică, care conține cuvântul Shalom, însemnând pace. În plus, vechii egipteni îl numeau Rușalimum, iar în textele creștine este adesea numit orașul lui David. În ciuda rădăcinilor sale antice, Ierusalimul este un centru cultural important în peste 70 de instituții dedicate artelor, inclusiv muzee, galerii, teatre și academii de muzică. Orchestra simfonică din Ierusalim și festivalul anual de film din Ierusalim evidențiază scena culturală vibrantă a orașului, atrăgând artiști și public din întreaga lume. În mod surprinzător, Ierusalimul este de asemenea un centru tehnologic în plină dezvoltare, industria sa tehnologică crescând într-un ritm remarcabil. Revista Time a recunoscut orașul pentru scena sa tehnologică în expansiune. Parcul tehnologic Malha din oraș găzduiește numeroase start-up-uri și companii de tehnologie, încurajând inovarea în domenii precum biotehnologia, securitate și inteligența artificială. Prima operație de înlocuire a șoldului, asistată de calculator, a fost efectuată la Spitalul Universitar Hadassah din Ierusalim, demonstrând spiritul inovator al orașului în domeniul medical. În plus, Universitatea Ebraică din Ierusalim, una dintre cele mai importante instituții de cercetare din lume, a fost prima universitate înființată în Israel și continuă să fie un pionier în diverse discipline științifice. Emblema Ierusalimului prezintă un leu simbolizând leul lui Iuda, o ramură de măslin și un zid, fiecare element reprezintă o fațetă a moștenirii orașului. Leul semnifică puterea și rădăcinile istorice în tribul lui Iuda. Ramura de măslin reprezintă pacea și reconcilierea, iar zidul simbolizează prezența durabilă a fortificațiilor antice ale Ierusalimului. Ierusalimul este un centru de pelerinaj și devoțiune pentru iudaism, creștinism și islam, cu situri semnificative precum Zidul de Vest, Biserica Sfântului Mormânt și Domul Stâncii. Fiecare dintre aceste situri este impregnant de tradiție religioasă și atrage anual milioane de pelerini, contribuind la atmosfera spirituală unică a orașului. Este un loc în care poți găsi zăpadă iarna, în ciuda faptului că se află chiar lângă deșert. Poziția geografică unică a orașului înseamnă că în timp ce verile pot fi fierbinți și uscate, iernile aduc adesea zăpadă, în special în zonele mai înalte ale munților Iudeii, oferind un contrast puternic cu regiunile aride din
apropiere. Muntele Măslinilor nu este doar un loc cu o importanță istorică imensă, ci și cel mai vechi cimitir activ din lume. Acest vechi loc de mormântare, cu vedere spre orașul vechi, a fost folosit timp de peste 3000 de ani și conține mii de morminte, inclusiv cele unor figuri biblice proeminente, ale unor rabini și ale unor lideri israelieni moderni. Ierusalimul a fost cucerit de peste 40 de ori, distrus de 2 ori și cu toate acestea a renăscut întotdeauna din cenușă, reconstruit și restaurat. Reziliența sa este evidentă în modul în care a evoluat continuu, păstrându-și esența istorică și adaptându-se în același timp la nevoile și provocările contemporane. În ciuda istoriei sale complexe de conflicte, Ierusalimul este un oraș în care locuitorii din medii diverse trăiesc unul lângă altul, iar locurile religioase pentru evrei, creștini și musulmani coexistă în interiorul zidurilor sale. Populația diversă a orașului include comunități evreiești, musulmane, creștine și armenești, toate contribuind la mozaicul său cultural bogat. Aceste fapte reprezintă doar o mică parte din ceea ce Ierusalimul are de oferit. Fiecare colț al orașului spune o poveste. Fiecare piatră păstrează o amintire, iar fiecare vizită dezvăluie ceva nou. Ierusalimul este un oraș care nu încetează niciodată să-i uimească și să inspire pe cei care merg pe căile sale străvechi. Descoperiți mai multe despre acest oraș fascinant, explorând colțurile sale ascunse și pătrunzând în bogata sa tapiserie de istorie și modernitate. Pe măsură ce călătoria noastră se apropie de sfârșit, haideți să reflectăm împreună la amprenta de neșters pe care Ierusalimul o lasă asupra tuturor celor care îl vizitează. Este un oraș care întruchipează complexitatea lumii noastre, un loc în care coexistă pacea și conflictul, vechiul și modernul, sacrul și secularul. Acum să vedem cine a urmărit materialul nostru până la final. Ce v-a fascinat cel mai mult la Ierusalim? Împărtășiți-vă gândurile în comentariile de mai jos. Și dacă v-a plăcut această călătorie prin timp și tradiție, nu uitați să apăsați butonul like, să vă abonați la canalul nostru și să distribuiți acest video cu prietenii dumneavoastră. Sprijinul dumneavoastră ne ajută să aducem la viață mai multe povești ca aceasta. Vă mulțumim că ați fost alături de noi în această explorare remarcabilă a Ierusalimului, capitala eternă a Israelului. Până data viitoare, continuați să căutați, să învățați și să împărtășiți minunile lumii noastre. Shalom!